ramuri uscate, frunze ciuruite, acumulare de clei, scoarță necrozată. Și totuși acest pom, îl privesc cu atenție, are viață în el. Astăzi vom decide împreună dacă îl tăiem sau îl salvăm. Pete roșiatice care ulterior se transformă în găuri în frunză, de parcă frunza ar fi fost împușcată cu alice, găurită cu alice. Este manifestarea clasică a bolii ciuruirea frunzelor la sâmburoase. Dacă pomul ar avea doar această problemă, ar fi suficient un tratament cu un fungicid. Probabil un scor ar fi suficient. Un alt lucru foarte important este să nu confundăm ciuruirea frunzelor cu bășicarea frunzelor la piersic. La bășicarea frunzelor la piersic, frunza se îngroașă, se înroșește, se răsucește și se face precum o scoarță, se încrețește toată. Este cu tot o altă problemă. Este foarte important să nu confundăm cele două aspecte. Ciuruirea frunzelor la sâmburoase și bășicarea frunzelor la piersic. Priviți această acumulare de clei de la îmbinarea celor două ramuri. Este ca o rană deschisă care strigă după ajutor. Gomoza. Este reacția pomului la o rană la nivelul scoarței sau o infecție la nivelul scoarței, de să se protejeze și reacționează prin acumulări de clei. La prima vedere m-aș duce cu gândul la o posibilă formă de cancer al scoarței pomului. Probabil leucostoma, dar nu pot fi sigur până nu trimit la laborator să văd analize. După toate aspectele, pe care le are pomul, cred că nu este suficient să mă limitez la astropii, la un tratament chimic. Cel mai eficace mod de a aduce pomul la stare sănătoasă este să tăiem în lemn până vom avea lemn sănătos. Acum am ajuns la partea cea mai importantă. Trebuie să încep să tai. Privesc pomul și îmi place cum i-am construit coroana. O parte din coroană pare să nu fie afectată, dar cea mai mare parte a sa este cu multe urme de boală. Cu foarte mare părere de rău, voi elimina din coroană până la lemn sănătos și voi încerca să refac coroana din lăstarii tineri care am aici la baza coroanei. Primul lucru pe care ar trebui să-l fac ar fi să elimin ramurile afectate. Dar vreau să fac o tăiere cât mai bună la acest pom. Din această cauză voi încerca să-mi fac lumină, să văd mai bine ce am de tăiat și voi elimina lăstarii din interior, care oricum nu au de ce să rămână, pentru a avea o vedere cât mai bună la nivelul afecțiunii pomului. Și aici am rană, clei, aici clei la fel. Deci această creangă poate pleca cu totul, poate fi tăiată cu totul. Am aici un lăstar în spate. Pentru siguranța mea, totuși am să încerc să văd cât de sănătos este lemnul înainte să tai. Am afecțiune în lemn, deci merg mai jos, mai tai. Și aici am afecțiune, lemnul afectat este negru. Jumătate din secțiune este neagră, deci voi tăia întreaga ramură de aici. Și am păstrat un lăstar de desubt. Mai departe, și aici am clei. Acumulare de clei. Această ramură nu are de ce să rămână, o voi elimina de la bază. Mergem mai departe. Foarte multe urme de lăstari uscați, acumulare de clei, rana aici. Se vede foarte bine rana și pata neagră, pata maroniu neagră în scoarță, cu acumulare de clei. Nu are de ce să rămână. Voi căuta un lăstar care îmi convine și aici, probabil acesta.
și voi elimina de deasupra lui. Pentru că atunci când am tăiat nu s-a putut vedea în interiorul pomului, observăm acum cum a fost instalat cancerul scoarței la această ramură. Aici avem o urmă de acumulare de clei și sub scoarță, la nivelul cambial, avem acumularea de cancer al scoarței pomului. Practic, este afectată zona prin care curge seva în pom, care hrănește pomul între scoarță și lemnul sănătos. Și mai departe se vede și lemnul înnegrit, lemnul afectat. Probabil că mulți dintre voi îmi veți spune că am tăiat prea mult din acest pom, că ce a mai rămas din el, că mi-am bătut joc de el. Nu mi-am bătut joc, era un pom despre care în primăvară mi-am zis că o să fie superb. Dar să păstrez lemn bolnav în pom e ca și cum aș face o crimă, nu se poate. Boala ar înainta în el și mi l-ar afecta pe tot. Chiar dacă am tăiat foarte mult din pom, constatăm că încă mai am afecțiuni la nivelul scoarței. Aici avem clei, acumulare de clei în 3 locuri, deci această posibilă șarpantă trebuie să plece, iar la nivelul secțiunii, la tăietură, în continuare mai avem lemn afectat. Și aici și aici. Voi merge mai jos, voi tăia și mai jos. Am tăiat sperând să salvez această pornire de șarpantă. Lemnul pare curat la prima vedere, dar cu toate acestea priviți și aici am o acumulare de clei. Cu părere de rău voi elimina acest ciot, această pornire de șarpantă de la bază. Uitați cât de multă afecțiune avea, cât de mult din scoarța pomului era afectat. Am eliminat foarte mult din pom. Îmi pare foarte rău, dar trebuia să scot partea bolnavă, trebuia să las lemn curat. Ce urmează să fac acum? Voi curăța foarte bine suprafața unde am tăiat, să nu am rugozități în pom. Aici pare că este puțin afectată și scoarța. Curăț foarte bine și în partea cealaltă, după care voi aplica un cupric, o zeamă de CHAMP 777 WG, tamponez bine ca să se dezinfecteze rana mare, las să se usuce bine și apoi aplic un mastic pomicol, astfel încât să îmi izolez suprafața de contact cu alte boli sau, eu știu, cu apa, să nu-mi intre apă sub scoarță. Las să se usuce foarte bine și aplic masticul pomicol peste tăietură. Pun un strat destul de gros, astfel încât să nu mi-l afecteze nimic. Și pe rana cealaltă am aplicat masticul pomicol, suficient de gros și să facă priză bine. Am rămas cu 3 lăstari care par a fi viguroși, bine orientați, oarecum depărtați unul de celălalt. Sper să pot construi într-un an, poate 2, o coroană frumoasă pentru acest pom. Arată așa cum este. Ne vedem la primăvară și vedem ce avem de făcut. Din punctul meu de vedere, am făcut tot ce ținea de mine să salvez pomul. Un lucru foarte important. După ce am curățat pomul, ramurile tăiate se îndepărtează din livadă. Sunt purtătoare de boală, nu trebuie să rămână în livadă. Și acum, referitor la pomul nostru, de cele mai multe ori salvarea unui pom vine de acolo de unde ne-am îndurat să tăiem. Dacă filmul pe care l-am făcut astăzi, bazat pe experiența proprie din grădină, din gospodăria mea, v-a fost util, nu uitați să vă abonați la canalul Fantastica Viață de la Țară și acolo dați-mi un comentariu. Fiecare comentariu al dumneavoastră mă ajută să duc acest proiect mai departe. Până la următorul tutorial vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bun.